Ascultă, de Costache Ioanid. Recită actrița Gabriela Cook Rudolph. Ascultă, se aude un glas, se aude o șoaptă ciudată și poate în piept un talaz începe să bată. Ascultă, ori nu-l mai cunoști și totuși e atât de aproape. În el e un freamăt de oști, un murmur de ape. Ascultă, ce largi simfonii, și parcă de mult înainte ți era cunoscut, nu-l mai știi? Ia adu-ți aminte. Odată când primul păcat te-a frânt sub prima povară, atunci ți-a vorbit răspicat prima oară. Apoi, ți-amintești? Undeva se vorbea de Iisus, de salvare. Tu nu ți-ai dat seama, era a doua chemare. De atunci din zori, când te scoli și noaptea, când liniștea crește prin oameni, prin visuri, prin boli, mereu îți vorbește și simți un fior, dar de grabă păcatul te cheamă, te cere. Ce-a fost? Conștiința te întreabă. Nimic. O părere. Nimic. Să te ascunzi cu o minciună? Nimic. E un duh ce se joacă, e un foșnet de frunze, o glumă, o vorbă de clacă. Ascultă, acel ce-ți vorbește prin visuri, prin bolta senină, e glasul ce-n veci poruncește să fie lumină. E glasul ce-a scos din cămară și firul de iarbă și pomul și leul și gâza ce zboară și omul. E glasul ce-n raiul pierdut pe urmele șoaptei infame striga către omul căzut. Adame! E glasul rostind cu amar o sânda ce-a fost să rămână. Țărână, întoarce-te dar din nou în țărână. E tunetul larg pe Sinai, ce aduse din cer printre stele poruncile sfinte, dar vai, cât de grele. E glasul de sute de ani, ce tot mai puternic străbate. Ferice de voi, cei sărmani cu inimi curate, căci Tatăl atât v-a iubit, că a dat Fiul Său sub o cară, ca oricine crede în El să nu piară. Și toate acestea ce sunt? Un foșnet zadarnic de toamnă, chemarea Părintelui Sfânt nimic nu înseamnă? Ascultă, cu același ecou, acel ce-ți dă viață și pâine din nou îți vorbește din nou. Acum, dar mâine, ascultă. El vine curând să cheme pe nume pe ai săi. Oh, cum vei primi tremurând albastrele căi? Ascultă, căci vremea s-a dus și nu-ți mai rămâne prea multă, dar vino acum la Iisus și ascultă. Mai presus de orice, de Costache Ioanid. Recită actrița Gabriela Cook Rudolph.
mai presus de orice, de credință, de avânt, de orice dar care biruie firea, mai presus de minuni, de puteri, de cununi, mai presus de orice e iubirea. Prin credință răstorni munți înalți și cetăți și-ți arunci peste secoli privirea, dar în cele cerești ești atât cât iubești. Mai presus de orice e iubirea. Dumnezeu e măreț, gem în calei furtuni, se cutremură toată zidirea, dar în susurul blând îl auzi murmurând, mai presus de orice e iubirea. Pregătiți-vă stânci pentru templul etern, orice piatră își are menirea. Chiar pământul-i primit, căci Iisus l-a sfințit când a scris pe pământ ce-i iubirea. Nu sunt pe cale, de Costache Ioanid. Recită actrița Gabriela Cook Rudolph. Nu sunt pe cale numai petale, ofrande pale de trandafiri, dar știm că spinul și-a pus rubinul chiar și pe crinul primei iubiri. Nu ne aduc anii numai betanii, dulci spovedanii în vreun apus, dar știm că ura și-a întins măsura, vărsându-și zgura și pe Iisus. Și nu-i prea lesne cu șerpi de glezne, cărări prin besne ați netezi, dar scris e doară că întâi e seară și noaptea mară și apoi e zi.